Bună! În acest tutorial o să vă arăt cum să faci o listă de validare. O listă de validare este o listă verticală în care aveți niște intrări date de voi. De ce facem o listă de validare? Pentru că vrem ca altcineva să nu pună alte intrări decât am dori și pentru că ne este mai ușor în introducerea datelor. Uitați, aici, de exemplu, am o bază de date formată din 3 coloane, cod client, valoare factur și nume agent vânzare. Să presupunem că aș vrea ca agenții de vânzare să-și treacă numele lor în dreptul fiecărui cod de client. În regulă. Nu vreau să treacă fiecare numele lui, poate un agent ar scrie cu litere mari, celălalt ar scrie cu litere mici sau ar adăuga un alt prenume. Vreau să fie aceeași informație peste tot pentru a fi ulterior mai ușor când îmi fac situațiile mele centralizate. În regulă. Haideți să facem acea listă. Selectăm. Eu am aici 90 și, dacă ține minte, 99 de informații. Da? Haideți să facem lista. Selectez celulele în care vreau să-mi apară lista de validare. Mă duc apoi în tabul data. Acest lucru este valabil pentru Excel 2013, dar în mare parte se respectă și în celelalte versiuni. În tabul data, în data validation, vedeți că este aici un click. Ok, selectez data validation și mi apare fereastra settings. Validation criteria allow. Ok, selectez list și la sursă mă duc și o să selectez intrările mele. Adică numele agenților de vânzare. Ok. Apoi îi dau OK. După cum puteți vedea, mi-a apărut lista de validare și mi-apar numele fiecărui agent de vânzare. Așa că vreau aici selectez Simian Valentina, iar mai jos selectez Popescu Gabriel, de exemplu. Ok. Dacă vreau, de exemplu, să șterg pentru lista de validare mi-apare aici acest butonaj și apăs și mi-apare exact intrările pe care le-am dorit. Dacă vreau să șterg această listă de validare, mă duc, selectez din nou toate celulele în care am introdus această listă, data validation, selectez din nou, iar aici dau clear all. Ok. Apoi. Iar acum nu mai am nicio listă de validare în celulele acestea. Pentru a face o listă de validare, o să șterg intrările pentru a mai face un test. Dacă vreau ca lista de validare numele lor să-mi apară în ordine alfabetică, mă duc și sortez mai întâi intrările mele de la data, tabul data, sort și vreau să le sortez în ordine alfabetică. O să le sortez de la A to Z. Ok. Mi-a apărut Ionescu, Moldovan, Popescu, Simian Valentina. Mă duc încă o dată, selectez celulele în care vreau să-mi apară lista de validare, tabul data, data validation, ok, click, settings, aleg list, la allow și la source, mă duc și selectez din nou intrările. Doar intrările, nu și capul de tabel. Altfel mi-ar apărea și acela. Ok, îi dau OK. Mi-a apărut lista și după cum puteți vedea, mi-apar în ordine alfabetică. Ionescu, Moldovan, Popescu, Gabriel. La fel puteți face și dacă le doriți în ordonate descrescător sau de la Z la A. Ok, ce vreau să vă mai precizez este aceea că puteți, în momentul în care scrieți, de exemplu, o valoare care nu se află în lista dumneavoastră, de exemplu, așa, o să apară un mesaj. The value you entered is not valid. Vă spune că informația nu se regăsește în lista de validare și nu puteți introduce. Ok. Și nu puteți să scrieți nimic. De asta vă spuneam că vă validează dacă ceea ce tastați se află și puteți tasta sau nu. Și puteți regla acest mesaj tot în data validation. Intrăm încă o dată. Și la input message, când celula este selectată, putem alege să ne apară un mesaj. When cell is selected, show this input messages. Listă validare, să spun.
titlul și același input message. Ok. Și vă apare, vezi? Listă validare. Puteți să scrieți orice altceva. În regulă, dacă vreau ca în momentul în care introduc ceva greșit să-mi apară un alt mesaj decât cel standard, pot să mă duc, selectez iarăși integral celulele în care îmi doresc lista de validare, modula data validation. Modula data validation. Îi dau să-mi șteargă cu aceste setări. Mai selectez o dată allow list, sursa, care este F2, F5. Ok. Și la error alert vă aleg aici la style, stop, warning information și poate să-mi apară titlul, introduceți una din valorile, sau pot să spun repetați tastarea, introduceți una din valorile listei. Și dăm ok. Și scriu ceva greșit. Și mi-apare mesajul, repetați tastarea, introduceți una din valorile listei. Și o să-i dau ok. Asta a fost tot despre lista de validare. Vă aștept și la celelalte tutoriale cu mult drag. La revedere!